Salut, oameni buni! Astăzi ne jucăm Minecraft și o să facem o casă, să stați în ea și să aveți toate lucrurile acolo la un loc. Nu uitați să dați un like și un subscribe și haideți să începem. Prima oară o să avem nevoie de coarse dirt, oak wood slab, flower pot, red bed sau ce pat doriți, lantern, azure bluet, oak wood stairs, torch, item frame, barrel, carrot, chest, iron shovel, smoker, furnace, blast furnace, crafting table, bookshelf, anvil, hook leaves, water bucket. După aia, wood log, wood planks, glass pane, wood button, iron hoe, oak fence, oak trapdoor. După aia, haideți să începem acum. Cum vedeți aici este 4x4. Acum trebuie să începem casa. Punem în fiecare părți oak log așa. După aia, punem oak wood planks așa și jos și punem ușile. După aia, mergem pe celelalte părți. Orice parte, nu contează. Punem geamurile acum și facem așa pe fiecare parte a casei care a mai rămas. După aia, mergem aici și luăm slab-urile. După aia, facem asta. Punem slab-urile pe orice parte, nu contează, trebuie să fie peste tot. Chiar cum am pus eu. Acum o să așteptăm și pentru voi. Bun, acum mergem sus și facem asta. După aia umplem tot acoperișul. Acum așteptăm și după voi. Bun, acum continuăm. După aia mergem la ușă și luăm frunzele astea și gardul. Le punem aici și punem frunzele deasupra. Cam așa ar trebui să arate. După aia și pe spate trebuie să facem aceeași chestie. După aia mergem aici și punem treptourile astea și butoanele chiar așa, pe fiecare parte. La ușă punem butoanele chiar aici și așa ar trebui să arate după aia. Trebuie să luăm torțele și să le punem chiar așa. După aia intrăm înăuntru.
înlocuim podeaua cu lemn. După aia avem nevoie de niște stairs și flower pot. După aia punem așa, am nevoie de floarea asta, punem chiar aici și până acum arată așa. După aia avem nevoie de lanterna, patul, punem chiar aici. După aia luăm chesturile și luăm și cărțile, bookshelf-ul. Le punem aici, chiar așa. După aia punem sus trapdoor-urile. Cam așa trebuie să arate. După aia luăm smokerul, furnalul, blast furnal și după aia ne trebuie crafting table-ul. Le punem chiar stați un pic. Să aveți nevoie de niște blocuri să sprijine. Să puteți să le puneți fain, frumos. Vedeți, chiar așa trebuie puse. Trebuie sprijinite cumva. Da? Așa trebuie puse. Și să aveți nevoie de un bloc să le sprijiniți. Vedeți? Pentru că dacă nu, nu o să iese ce trebuie să facem chiar acum. Știți? Deci așa trebuie să le punem. După aia avem nevoie de crafting. După aia de blast furnal. Și după aia de smoker. Le punem chiar așa toate. Și după aia avem nevoie de anvil și îl punem chiar aici. După aia mergem afară. Și o să trebuiască să facem așa. Stați un pic că am greșit aici. Bun, după aia aici. Aici. La partea chiar aici. După aia trebuie să mai facem o aici. Și mai facem cu lopata. Și așa arată casa. Sper că vă place. Pa!